partea a doua a emisiunii noastre, vulnerabilitatea la boli autoimune în perimenopauză. Invitata noastră din această seară din Statele Unite, dr. Diana Gârniță, medic reumatolog și medicină internă, profesor voluntar în programul de reumatologie, Universitatea de Medicină din Cincinnati. Bună seara și bine ați revenit la Un Doctor pentru dumneavoastră. Bună seara și vă mulțumesc foarte mult pentru invitație. Și noi vă mulțumim foarte mult. Citeam despre dumneavoastră, foarte frumos ați spus că anul acesta aveți două cărți în pregătire. Din ce văd, sunt două cărți foarte importante, mi-au atras atenția. Una despre gută și nutriție. Se știu foarte puține lucruri despre nutriția în gută și, într-adevăr, cred că tot ce aduceți din punct de vedere științific este foarte important. Și a doua despre poliartrita reumatoidă, care ne ajută, desigur, și pe noi în această seară. Dar până acolo vreau să vă întreb ce este perimenopauză. În primul rând, vă mulțumesc pentru că ați adus în discuție cărțile care vor veni. Ca să răspund la întrebarea dumneavoastră, perimenopauza este o perioadă normală în viața unei femei, dar ca orice perioadă care aduce schimbări, poate să aducă și schimbări în cum ne simțim, de la menstruație modificată, la bufeuri, la creșterea în greutate, uscăciunea pielii, uscăciune vaginală, insomnii, uneori energie scăzută și, de asemenea, pierderea părului sau subțirea firului de păr. Toate acestea sunt manifestări ale perimenopauzei și lista poate continua. Am înțeles. Cum influențează, mă gândesc, modificările hormonale, perioada din timpul perimenopauzei și menopauzei, apariția bolilor autoimune? Este adevărat, datorită schimbărilor hormonale din această perioadă de perimenopauză și ulterior menopauză, pot declanșa sau exacerba anumite boli autoimune. Și aș vrea să vă dau câteva exemple: poliartrita reumatoidă, sindromul Sjögren, dermatomiozita, scleroza multiplă în plăci și, mai rar, lupusul pot să apară în această perioadă. Acest lucru se datorează scăderii nivelului de estrogen, care la rândul lui reglează funcția sistemului imun. Această scădere a nivelului de estrogen în organismul femeii se va asocia cu un risc crescut de inflamație, care aduce și el aceste riscuri de creștere a incidenței bolilor autoimune. Așadar, există boli și le-ați enumerat pe care le tratați și vă aplecați mai mult în timpul perimenopauzei. Este adevărat. O să vă dau un exemplu. Pentru că ați menționat poliartrita reumatoidă, este parte din ceea ce fac eu în fiecare zi. Tratez și diagnostichez și tratez pacienți cu această boală. Se pare că această boală are două vârfuri de debut. Una în perioada de tinerețe, între 20 și 30 de ani, dar cea de-a doua perioadă de debut este în această perioadă, de 40 până la 60 de ani. De asemenea, acești pacienți în această perioadă, datorită modificărilor pe care le trec, datorită perturbărilor hormonale, ele vor induce scăderea sistemului imun și accelerarea acestui proces de autoimunitate. Am înțeles. Vă întreb mai departe dacă există boli autoimune care cresc riscul de cancer. Din păcate, da. Inflamația cronică, inflamația necontrolată pentru mulți ani, ea însăși crește riscul de boală autoimună, dar de asemenea crește riscul de cancere. Aceste cancere vin datorită inflamației, dar vin și datorită faptului că
Boli precum poliartrita reumatoidă, lupusul, sindromul Sjögren și dermatomiozita, ele însele se asociază cu un risc crescut de cancer. O să vă dau câteva exemple: cancerul de colon, cancerul de sân, cancer ovarian și de asemenea limfoame sau cancere de piele sunt adesea asociate cu aceste boli autoimune. Am înțeles, așadar, în poliartrita reumatoidă există risc de cancer și tocmai ne-ați spus ce tipuri de cancer, doamna doctor. V-am enumerat câteva: cancerul de sân, cancerul de colon, cancerul ovarian, dar mai ales cancere de piele. O să vă vorbesc puțin și despre medicamente, pentru că există anumite medicamente pe care noi le folosim, precum imunosupresoare și medicamente biologice, care ele însele poate să crească riscul de cancere, mai ales cancere de piele. De aceea, eu le recomand pacienților mei și tuturor pacienților care sunt pe aceste tratamente imunosupresoare să aibă un control general și control al pielii în fiecare an. Există și recomandări în ceea ce privește screening-urile pentru diverse cancere pe care noi trebuie să le adaptăm în funcție de vârsta pacientului. Și acestea includ testul Babeș-Papa Nicolau, testul pentru cancerul cervical, o mamografie anuală, o colonoscopie care se indică în funcție de riscul pacientului. Dacă pacientul are risc de cancer de colon în familie, atunci se recomandă ca screening-ul să fie început mai devreme, la aproximativ 45 de ani. Există discuții și aici. Și de asemenea le recomand pacienților să-și facă teste tiroidiene în fiecare an, mai ales dacă simt ca un nodul sau simt ca au palpitații, simt că nu se simt tocmai bine. E bine să-și facă aceste teste tiroidiene cel puțin o dată pe an. Ce este poliartrita reumatoidă? Ce sunt aceste boli autoimune? Un teren practic gvasi necunoscut. Citeam, corpul se atacă pe el însuși, citeam la un moment dat. Este adevărat, aceste boli autoimune se nasc din diverse motive care uneori nu țin de noi, motive genetice. Există o predispoziție genetică în majoritatea cazurilor, dar pe această predispoziție genetică se pot întâmpla ca pacientul să vină în contact cu un virus sau să fie într-o situație de stres foarte mare sau să vină în contact cu diferite surse de poluare și atunci sistemul imun, în această încercare de a ne apăra de virusuri, de bacterii, de substanțe străine, începe să atace, inițial începe să atace ceea ce îi se pare străin. Ulterior, datorită faptului că noi suntem predispuși pentru un răspuns imun accelerat sau agravat, sistemul imun încetează să-și mai recunoască propriul corp și începe să-l atace. Bolile autoimune sunt foarte diverse și pot ataca teoretic orice organ. Așa cum ați menționat, poliartrita reumatoidă, atunci când pacienții vin la noi pentru a fi consultați pentru această boală, de obicei se plâng de dureri articulare, de roșață, căldură, umflături, impotență sau, noi spunem impotență funcțională sau funcție redusă a articulațiilor. Se trezesc dimineața cu această senzație de redoare matinală. Le este greu să-și folosească mâinile sau le este greu să-și folosească articulațiile. Acesta este cel mai frecvent motiv pentru care vin la doctor. Îi aduce durerea. Dar pe lângă aceste
manifestări de durere, de roșață, există și alte manifestări pe care pacienții le observă, dar nu necesar, nu-i fac să vină la doctor, precum ar fi o oboseală exagerată, febră seara, devin disneici sau le e greu să respire când urcă scările, ochii li se usucă, gura li se usucă. Acestea sunt semne de inflamație sistemică. Există boli autoimune care afectează pielea, cum este lupusul sau este dermatomiozita. Există boli care afectează creierul, precum este lupusul, dar pot afecta și inima și plămânii. De aceea este bine ca atunci când aceste simptome încep să vină la suprafață, să mergeți la medic, să căutați, să vedeți despre ce este vorba, pentru că aceste boli autoimune au tratament, pot fi ținute în frâu, nu le putem vindeca complet, dar avem această capacitate, avem puterea să le ținem în frâu prin diverse tratamente care sunt astăzi disponibile. Pot apărea complicații foarte mari în unele dintre bolile autoimune. Mă refer că la unele, practic, încă nu s-au descoperit tratamente foarte avansate. Auzeam despre scleroza multiplă, ce spunea Charcot acum mulți ani, la fel a rămas în scleroza multiplă și s-a descoperit prea puțin. Să știți că înțelegerea sistemului imun a venit cam acum 20 de ani. De aproximativ 20 de ani, cercetătorii din toată lumea și cercetătorii americani au reușit să descopere anumite componente ale sistemului imun care pot fi modificate și care pot fi ținute în frâu, ca să zicem așa. Există tratamente foarte noi care au intrat pe piață, acești anticorpi monoclonali care merg și în mod targetat opresc anumite celule care creează inflamație sau inflamație exagerată în corp. Și vă vorbesc nu numai despre scleroza multiplă, care nu este exact sub apanajul meu ca și specialist de reumatologie, vă pot vorbi de pacienți cu lupus, de exemplu, sau pacienți cu poliartrită reumatoidă. Anul trecut s-a publicat un studiu extrem de important despre o terapie nouă care se numește CAR T-cells. Această terapie este de fapt o modificare genetică la nivelul acestor celule imune care induce calmarea sistemului imun. Această terapie a fost inițial folosită în cancere, în limfoame. Unul dintre prietenii mei, doctorul Adrian Bot, este cel care a adus această terapie în fața pacienților, au testat această terapie și au adus vindecarea sau inducerea în remisie, mai bine spus, a diverselor limfoame. Acest studiu de care vă vorbeam, publicat anul trecut, a testat pacienți cu scleroză, cu systemic sclerosis sau sclerodermie, a fost testată pe pacienți cu lupus și a observat că în urma acestei terapii, acești pacienți au primit numai o infuzie, au intrat în remisie și astăzi, acest studiu care a început acum 2 ani, astăzi, la 2 ani distanță, acești pacienți sunt încă în remisie. Cred că este un pas enorm în înțelegerea noastră ca și medici a sistemului imun și faptul că descoperim în mod constant terapii care să oprească agresivitatea bolilor autoimune este un progres pe care nu cred că ni le-am fi putut închipui acum 2 sau 3 ani. Trebuie să spunem că despre terapia CAR T-cells și dr. Adrian Bot a fost prezent în emisiunea noastră și îl salutăm cu această ocazie. Am fost onorați de prezența domniei sale. Terapia de substituție hormonală, iarăși, este folosită în perimenopauză. Sunt contraindicații, doamna doctor? Se folosește? Eu știu care sunt beneficiile.
Sigur, terapia de substituție hormonală rămâne oarecum controversată în pacienții sau pentru pacienții cu boli autoimune. Și de ce spun asta? Pentru că cu ani în urmă au fost publicate niște studii care spuneau că terapia de substituție hormonală poate crește riscul de cancer mamar în special, sau riscul de a dezvolta un infarct sau o boală coronariană. Se pare că terapia de substituție hormonală este mult mai sigură astăzi, bineînțeles făcută cum trebuie și făcută sub observația unui medic care este capabil să moduleze acest tip de terapie. Revenind la bolile cu caracter autoimun, această terapie de substituție se pare că este benefică și chiar acum câțiva ani Colegiul American de Reumatologie a făcut sau a publicat pentru prima dată guideline-uri sau ghiduri despre cum poate fi folosită această terapie pentru pacienții care au boli autoimune în perioada de postmenopauză. Și se pare că această terapie este benefică, mai ales la pacienți cu poliartrită reumatoidă. În această perioadă acești pacienți poate să dezvolte mai multe simptome. Dacă au avut boala poate să se decompenseze, să zicem așa, sau să se exacerbeze anumite simptome, să devină mai acute. Și se pare că pentru pacienții cu poliartrită reumatoidă poate să amelioreze simptomele menopauzei, dar și această exacerbare a bolii. Ceva foarte important, trebuie să știți că terapia de substituție hormonală nu înlocuiește tratamentul poliartritei reumatoide. Deosebit de important este să știm că pacienții care au lupus și care au și anticorpi antifosfolipidici, acest lupus se asociază cu un alt sindrom care se numește sindromul antifosfolipidic, care induce sau care este cauzat de acești anticorpi antifosfolipidici. Și acest sindrom, ca să fac o paranteză, crește riscul de tromboze. Tromboze la nivel cardiac, tromboze venoase profunde sau embolii pulmonare. Și în aceste cazuri de pacienți cu lupus și cu prezența acestor anticorpi antifosfolipidici, nu se recomandă să se facă terapie de substituție hormonală. Încă o dată, nu se recomandă în aceste cazuri, dar în pacienții care au lupus și nu au acești anticorpi antifosfolipidici, se poate lua în considerare, bineînțeles cu precauție, beneficiile acestei terapii. 3 minute până la finalul acestei emisiuni și exact cum spuneați la început, sunt foarte multe probleme de care se plâng femeile la menopauză sau premenopauză, exact cum spuneați. Transpirații și bufeuri diurne sau nocturne, uscăciune vaginală, modificări ale dispoziției, pierderea masei osoase, ca să nu mai spun și de faptul că pot apărea, sunt vulnerabile la aceste boli autoimune. Și atunci vă întreb, sunt importante și un stil de viață sănătos, o alimentație adecvată, o odihnă suficientă, eu știu, renunțarea la fumat, dar și reducerea stresului? Mă bucur foarte mult că ați menționat aceste lucruri. Acestea sunt lucrurile despre care eu vorbesc în cărțile pe care le voi publica în curând, atât despre gută, dar mai ales despre poliartrita reumatoidă, pentru că vorbim de boli autoimune. Abordarea mea în practică și abordarea pe care o am de mai mult de 15 ani este de a integra toate aceste modificări de, noi le numim lifestyle, de stil de viață în tratamentul pacientului. Nu este de ajuns să iei o pilulă sau să iei un tratament și să te aștepți că lucrurile se vor îmbunătăți semnificativ.
Dacă vreți să știți, orice tratament pe care noi îl acordăm, îl dăm pacienților cu boli autoimune, are o rată de succes de aproximativ 60-70%. Restul beneficiilor în tratarea bolilor autoimune vine din ce a spus dumneavoastră, din nutriție, care trebuie să fie o nutriție cât mai sănătoasă, bazată pe alimente care sunt neprocesate chimic, dacă se poate și neprocesate termic, și aici mă refer la a mânca cât mai multe legume, fructe, genul ăsta de alimentație. Mă refer la exercițiu fizic, pentru că este extraordinar de important pentru menținerea masei musculare, dar și pentru întărirea oaselor, menținerea masei și densității osoase, mai ales în perioada de perimenopauză și menopauză, când, datorită scăderii de estrogen, noi pierdem foarte multă masă osoasă. Al treilea lucru este managerierea stresului. Există lucruri pe care le putem controla și lucruri pe care nu le putem controla, și atunci trebuie să ne focusăm sau să ne gândim cum putem să schimbăm lucruri care sunt în controlul nostru. Există o grămadă de tehnici, eu educ pacienții despre așa ceva, de la tehnici de respirație până la o grămadă de alte tehnici de mindfulness și o perioadă bună de dormit, cel puțin 8-9 ore pe noapte. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența la Un Doctor pentru dumneavoastră, pentru toate informațiile oferite. Vă mulțumesc și dumneavoastră. Rămâneți alături de TVR Internațional.